Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna august, lectura generală pentru această ultimă lună de vară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la început tuturor celor care mă sprijiniți, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu frumos, prin fiecare gest de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau că pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, așa cum mulți dintre voi deja sunteți obișnuiți, la fiecare început de lună calendaristică facem și mici spicuiri din punct de vedere astrologic despre cum va fi această ultimă lună de vară. Trebuie să vă spun că luna august, din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai importante luni ale acestui an și asta pentru simplu fapt că avem o eclipsă totală de soare, chiar pe 12 august în Zodia Leu și mai avem, desigur, pe lângă luna plină de la sfârșitul lui august, această lună plină e însoțită și de o eclipsă de lună în Zodia Peștilor. Așa că lucrul ăsta face ca întreaga lună august să fie cuprinsă între două eclipse, două momente astrologice importante care vin cu această energie de schimbare bruscă. Da? De obicei, în astrologie, atunci când apar eclipse, se consideră că vin momente de schimbare, momente importante, perioade în care se închid anumite etape, se deschid altele noi. Și trebuie să vă mai spun încă un aspect important, și anume faptul că pe lângă aceste două eclipse avem și nodurile lunare care se află pe axa Pești-Fecioară. O axă care contribuie, ca să zic așa, cu dorința asta de echilibru între ceea ce simțim în interiorul nostru și cu ceea ce facem. Nevoia asta de a controla totul, dar și încrederea că uneori trebuie să lăsăm ca lucrurile să se așeze într-un mod cât mai firesc și cât mai natural. Și pentru că, desigur, soarele își petrece cea mai mare parte a lunii în Zodia Leu și Jupiter de asemenea se află acolo, energia întregii luni august pune foarte mult accent pe a fi autentici, dragilor. Autentici, curajoși, să ne asumăm propria noastră identitate, chiar și în momentele când nu va fi întotdeauna ușor, dar atâta timp cât există, cum să zic eu, o fundație solidă, cât lucrăm cu adevărul și renunțăm la măști și renunțăm la tot ce a fost construit pe aparențe sau pe roluri, care, din păcate, o să ne dăm seama că nu ne mai reprezintă, abia atunci începe să se înrădăcinească acele lucruri autentice și reale. Aș spune că august este o metaforă, dar mie îmi place și o să o spun la toate zodiile. Imaginați-vă luna august ca cineva care ne deschide niște uși către ceva nou. Singurul lucru pe care nu-l face, nu ne împinge pe acele uși. Ne lasă pe noi, prin propriul liber arbitru, să facem acel pas. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor din Balanță, luna august vă ajută să priviți mai departe, să vă faceți planuri. Pot apărea oameni care pur și simplu să vă inspire, pot apărea proiecte care să vă trezească interesul sau ocazii pe care până acum ori nu le-ați luat în calcul, ori nu le-ați văzut. În același timp veți înțelege mult mai bine cine merită să rămână lângă voi și cine nu. Pentru că
din păcate, nu toți oamenii care intră în viața voastră sunt veniți ca să stea. Dar, garantat, fiecare vă poate învăța câte ceva. August, de asemenea, vă ajută să faceți loc acelor oameni care chiar vă susțin și vă apreciază pentru ceea ce sunteți voi cu adevărat. Din punct de vedere al muncii, aș spune că pot apărea schimbări, nu știu, în modul de lucru sau mai ales pentru cei care lucrați într-o echipă, din echipa din care faceți parte. Este o perioadă bună pentru ca voi să colaborați și pentru proiecte noi. Trebuie să aveți însă grijă să nu vă încărcați cu mai multe decât puteți duce. Nu luați în spinare mai multe responsabilități decât puteți duce. Partea banilor, din punct de vedere financiar, luna august este, aș zice, destul de stabilă, însă pot exista cheltuieli legate de muncă, sănătate sau de îmbunătățirea cumva a stilului de viață. Așa că încercați să fiți echilibrați între economii și cheltuielile pe care le aveți de făcut. Din punct de vedere al relațiilor, al cuplului, august va aduce mai multă comunicare, mai multe planuri de viitor, un moment tare bun pentru voi, cei care vă aflați într-o relație, să vedeți dacă mergeți împreună cu partenerii voștri în aceeași direcție împreună sau dacă vă doriți până la urmă aceleași lucruri. Cei singurei, se pare că aveți posibilitatea ca dragostea să apară în viața voastră prin intermediul prietenilor, nu știu, al unui grup de pe la muncă sau pur și simplu al unui eveniment la care voi veți participa. Așa că fiți deschiși la oameni noi, dar nu forțați. Nu forțați absolut nimic, pentru că lucrurile frumoase au nevoie de timp. Și acum haideți să și vedem cu ce vine, ce este în evidență încă din prima săptămână întreagă a lunii august. Și se pare că vă prinde într-o mică criză financiară, niște pași înapoi așa, sau ceva financiar care se mișcă încet. Cea de-a doua săptămână, aici trebuie să aveți de asemenea, e vorba de bani. Mare grijă în a doua săptămână cu situațiile financiare. Cu situațiile financiare și intuitiv vă spun acest lucru, aveți grijă cu cineva care într-adevăr are putere. Are putere de decizie. Cea de-a treia săptămână se pare că veți ști cum să le abordați, pentru că în a treia săptămână avem o forță interioară atât de puternică și o liniște, o stăpânire de sine, care chiar o să vă aducă și un mic succes. Și mulți dintre voi se pare că se pregătesc de vacanță, poate chiar în ultima săptămână din august. Alții, pur și simplu, e ceva, dacă e împărțită luna cam pe din două. Primele 2 săptămâni sunt foarte tensionate, mai ales pe partea banilor. Dar următoarele 2 e ca și cum lucrurile intră un pic așa se liniștesc capele. Aveți motive așa ca să mai vă și liniștiți. Haideți să vedem energia generală pentru voi, dragilor, din balanță luna august. Care este energia generală pentru dragii mei din balanță luna august? Să vedem. Energia pentru dragii mei din... Sunt foarte multe. Haideți să vedem așa. Le compune. Sunteți prima zodie care mi-a ieșit 4 odată așa. Bun. Haideți să vedem. E vorba de... Avem aici o dragoste pierdută, o iubire pierdută. Se pare că unii dintre voi aveți posibilitatea să vă vindecați.
o vindecare legată de o pierdere emoțională sau de o iubire care nu mai este. Un semn că încă există poate o legătură emoțională cu ceva sau cu cineva din trecutul vostru, dar energia acestei cărți cumva vă îndeamnă să lăsați totuși lucrurile să se încheie în mod natural. Asta nu înseamnă că trebuie să uiți, ci pur și simplu e vorba de a te elibera de durere, de atașament și a permite vindecării. Pentru că această vindecare vine atunci când voi acceptați că ce a fost, a fost și e momentul să vă permiteți să mergeți mai departe. Pe de altă parte, avem aici un ocean al iubirii eterne. Se pare că se va întâmpla acest lucru, această vindecare. De ce? Pentru că veți intra într-o perioadă în care emoțiile, într-adevăr, au șansa de a se vindeca la un nivel mult mai profund, mult mai adânc decât de obicei și din tot acest întreg proces o să vedeți că va apare idei noi sau chiar începuturi importante în viața voastră, chiar dacă poate unele lucruri par încă neclare sau foarte intense emoționale, cumva încercați să transformați această energie în favoarea voastră. E ceva care o să vă pregătească un teren mult mai stabil și mult mai bun pentru viitor. De asemenea, avem parte de o eliberare. O eliberare, desprinderea de o atașare care la un moment dat nu vă mai făcea bine sau de o situație care vă ținea blocați. E posibil ca în această lună august să se rupă o anumită legătură toxică sau care vă limita și în felul acesta voi vă recâștigați libertatea atât emoțională cât și poate de altă natură. Vă îndepărtați de ceva care simțiți că nu vă mai face bine și chiar dacă acest proces, cum am mai spus, poate implica disconfort sau incertitudine, așa cum am văzut și din punct de vedere astrologic, important este ca voi să nu vă întoarceți la ceva vechi, la acel vechi tipar doar din faptul că erați deja obișnuiți sau din faptul că simțiți o anumită teamă sau o anumită frică. Și avem aici sfârșitul iernii care ne vorbește despre sfârșitul acestei perioade dificile, începutul unei faze de regenerare în care lucrurile cumva revin la viață, încep să se așeze într-un mod pozitiv pentru voi. Tot ceea ce a stagnat, a fost dificil sau v-a blocat, se pare că în luna august se va apropia de final și chiar dacă voi, să zicem, această schimbare nu o să o percepeți foarte vizibil, totuși să știți că acest proces de refacere deja a început. Probabil că din această cauză a apărut toate cele patru, după cum bine vedem, au o succesiune și importantă chiar. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din balanță în luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Ei, încercăm o dată. Bun. Haideți să vedem pe plan profesional ce ne spune tarotul. Avem un rege de bâte, zodii de foc, avem judecata, avem un 5 de cupe, interesant. Avem zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Poate sau nu să aibă legătură directă cu voi pe ascendent, luna sau Venus, sau pur și simplu cu un alt personaj, dar nu e obligatoriu. Și avem, desigur, arcanul major, judecata, care ne poate vorbi de zodia Scorpion, dar cu siguranță ne vorbește de Pluton. Dragilor, nu știu dacă voi, pe planul ăsta profesional, sunteți, mai ales și care aveți un ascendent în zodii de foc, ori sunteți poate la conducerea unei echipe, da?
sunteți manager de proiect, antreprenor sau sunteți coordonator de o anumită echipă, se pare că aveți această energie de a inspira, de a motiva pe ceilalți prin, și nu oricum, prin exemplu pe care voi îl dați. Îmi vorbește foarte mult de o decizie foarte hotărâtă, de o viziune și o capacitate de a lua decizii curajoase, mai ales când e vorba de situații dificile. Pe de altă parte, judecata îmi vorbește de faptul că voi veți realiza că trebuie să faceți o schimbare majoră și în cariera voastră, poate prin schimbarea domeniului, poate prin reluarea unor studii, poate o nouă direcție profesională, adică nu mai merge ca până acum. Eu aș spune, judecata poate să vă aducă de-a lungul lunii august o situație mai veche sau să vă pună în aceeași postură în care voi ați mai fost cu ceva timp în urmă, când ați avut șansa să schimbați ceva și n-ați făcut-o. Așa că nu întâmplător, e ca și cum vine această situație din nou pentru ca voi să o analizați și să faceți ce trebuie făcut. Are legătură cu cariera voastră profesională, cu munca sau cu anumite situații legate de muncă. Pe de altă parte, se cere asumarea unei responsabilități la ceva important. În același timp, eu aș spune că e momentul ca voi să vă recunoașteți meritele, să vă folosiți experiența voastră din trecut pentru a putea să avansați. Acum, ce este într-adevăr foarte curios, acest 5 de cupe. Acest 5 de cupe pe partea asta muncii vorbește de anumite dezamăgiri, anumite obstacole pe care le-am văzut și din punct de vedere astrologic, la modul colectiv, dar le-am văzut și în energia generală, vis-a-vis de o colaborare pe care ați avut-o voi cu cineva în trecut. Ați vrut voi să faceți ceva, poate împreună cu altcineva, un proiect, ceva, care nu merge așa cum voi v-ați fi așteptat. E posibil ca poate chiar această energie, cu legătură sau nu în zodii de foc, să nu respecte o anumită înțelegere. Dar, așa cum bine am văzut și din energia generală, nu, cum să spun eu, învățați să priviți ce se poate salva, învățați din această situație și nu vă blocați în acest eșec. Sau nu lăsați ca această dezamăgire pe voi să vă blocheze și să nu mai acționați. Pentru că voi veți vedea decât ce nu merge. Și poate veți ignora de fapt că există șanse, că nu e totul pierdut. Cam asta e și ideea generală a acestei luni. La voi este foarte bine conturată. Nu vedeți decât jumătatea goală a paharului, mai ales pe plan profesional. Partea banilor. Avem spânzuratul și aici e un mic blocaj. Spânzuratul 10 de cupe și steaua, zodia Vărsător. Interesant, avem două arcane majore. Dragii mei, pe partea banilor, eu spune că începutul lui august, cel puțin, e o perioadă în care veniturile cumva stagnează. Sau poate că trebuie să regândiți o anumită situație, o anumită cheltuială, să reduceți niște lucruri până când situația cumva se stabilizează. O să vă puneți niște semne de întrebare vis-a-vis de anumite facturi și chiar să le verificați, sau în tot cazul veți analiza și chiar vă veți da seama că poate este necesar pentru o perioadă de timp să renunțați la o anumită investiție sau la o anumită cheltuială, în așa fel încât să evitați
pierderi bănești poate mai mari. Oricum, cert este că ieșiți din acest blocaj, nu va fi pe perioadă lungă de timp. Acest 10 de cupe îmi vorbește de totuși ceva care vă va aduce liniște, care va aduce siguranță, care va aduce o ușoară stabilitate financiară. Există un venit care vine constant. Apar resurse, să spunem așa, suficiente pentru ca voi să vă satisfaceți nevoile sau micile voastre plăceri. Iar steaua îmi vorbește de o situație financiară care chiar începe să se stabilizeze, mai ales dacă ați traversat o perioadă destul de dificilă. Șansa ca anumite venituri treptat din colaborări, din proiecte mici, planuri mici vor crește în timp, așa că eu zic că încet, încet lucrurile se mișcă către mai bine din punctul ăsta de vedere al bănuților. Cei care vă aflați într-un cuplu, Doamne, ce optimism aici și ce energie bună. Nu știu dacă partenerii voștri au vreo legătură cu zodia Leu sau zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion. Cert este, nu e nici măcar obligatoriu, cert este că începeți luna din punctul ăsta de vedere al cuplului, al relației, al sentimentelor, al emoțiilor. Relația voastră este plină de energie pozitivă, este plină de încredere. Chiar vă gândiți să faceți ceva în comun, aveți voi un plan acolo pus la bătaie. Cert este că veți avea activități plăcute împreună și veți simți efectiv că celălalt vă susține și chiar, cum să spun eu, e posibil ca unul dintre voi să aibă un anumit succes, o anumită realizare. Celălalt chiar se va bucura sincer de această realizare. Pajul de cupe, ce să vă zic, ori e vorba de un copilaș care întregește o energie tânără care, cum să spun eu, vine cu foarte multă sensibilitate, chiar poate să primiți mesaj de la o surpriză, de ce nu, ceva neașteptat, care să vă bucure din partea acestei energii tinere, sau, pentru cei care nu au, pajul de cupe îmi vorbește de mesaje, gesturi romantice, total neașteptate, invitații, petrecerea timpului împreună, chiar declarații de afecțiune, de ce nu, lucru care va face ca voi să vă reînnoiți conexiunea dintre voi. Treiul de monede, desigur, îmi vorbește de acea structură foarte bine închegată din relația voastră, de faptul că relația voastră crește prin faptul că voi colaborați, vă sprijiniți reciproc și lucrați împreună, ca să spunem așa, în special la ceva important. Veți lua o decizie împreună, vă veți planifica viitorul și eu aș spune că e un moment tare bun ca voi să vă consolidați și mai mult legătura dintre voi, nu doar prin sentimente, ci și prin acțiuni practice și concrete, care ajută cu atât mai mult relația și conexiunea dintre voi. Cei care sunteți singurei, la voi aici e așa, un tsunami. Ia să vedem, un 7 de spade. Dragilor, dat fiindcă imediat după urmează o 9 de spade, bine, cu 8-ul de monede, să zicem, nu totul este chiar atât de negru pe cât pare, dar probabil că unii dintre voi, nu toți, voi sunteți mai atenți la o anumită persoană sau la o anumită situație în care cineva, să știți că nu este total sincer cu voi. Că v-a atras atenția, e perfect ok, dar e ceva ce voi nu știți.
Și asta o să vă frământe cu acest 9 de spade. Asta o să declanșeze în voi anumite temeri legate de o posibilă viitoare relație sau de apare o nesiguranță emoțională, apare un blocaj. Pe de altă parte, unii dintre voi e posibil să fi făcut, ca fiecare om până la urmă, anumite greșeli în trecutul vostru. Cumva apare această frică, dar dacă voi greși încă o dată, dar dacă voi păți la fel. Da? Și apare această stare de anxietate și de stres continuu. Optul de monede vine, ca să zic așa, să limpezească un pic lucrurile, pentru că veți petrece o perioadă și aici e un paradox. De ce? Pentru că, într-adevăr, e ceva ce nu știți. Pe planul ăsta sentimental, ceva o să vă frământe, o să vă ridice niște semne de întrebare, dar în același timp, ca o scăpare, să zicem așa, apare o situație care vă va cere atenția. Că e vorba de ceva personal, că e vorba de ceva profesional. Relațiile vor trece de la prioritate principală la una secundară. Pentru că, din câte văd eu aici, voi veți vrea să vă puneți pe picioarele voastre înainte de a vă implica într-o relație. Și veți investi în voi și în viitorul vostru. Și asta eu zic că este o modalitate destul de bună ca voi să vă rupeți un pic de toată această stare de anxietate, de nesiguranță emoțională, de blocaj. Haideți să vedem și care sunt, ce mesaj are înțelepciunea oceanului pentru voi, dragii mei din Balanț. Care este mesajul pentru dragii mei din Balanț? Și avem templul strămoșilor. Caută puternic în trecutul tău și lasă ecoul acelor istorii să te ghideze către viitorul tău. Nu e întâmplător, să știți, că a venit acest mesaj. Chiar nu e întâmplător, să menține pe aceeași linie energetică cam toată lectura. De ce? Pentru că în momentul în care ți se spune caută forța din trecutul tău, dar lasă ecoul acelor istorii să te ghideze, adică să înveți din ceea ce voi ați trăit, din experiențele voastre. Dă-ți seama, chiar am avut un oracol și atât de tare mi-a plăcut, mi-a rămas în minte, am o grămadă de oracole, dar frazele alea mi-au rămas în minte, nu o să pot să vi le reproduc așa motamo, dar fiecare om, cicatricile pe care viața le lasă, pe piele, în suflet, în minte, dar el continuă să meargă mai departe. Omul, acele cicatrici, de fapt arată cât de puternic a fost acel om. Cam așa e și cu voi. Voi, că ați trecut prin multe lucruri care au lăsat urmări în suflet, în minte, pe corpul vostru. Dar de fapt asta v-a făcut mai puternici. Așa că luați această putere și gândiți-vă, dom'le, am trecut și peste aia, am trecut și peste aia, am trecut și peste aia altă. Asta de fapt v-a făcut puternici. Așa că luați această forță, dar în același timp lăsați-vă ghidați de lecțiile de viață prin care ați trecut. Numai așa, ținând înțelepciunea, să știți că nu vine doar din faptul că citim și filozofăm, e foarte ok, sunt doi factori foarte importanți ca un om să devină înțelept. În primul și în primul rând trebuie să cunoască
să fie doritor de cunoaștere, dar în al doilea rând trebuie să învețe din propriile sale experiențe de viață. Și doar așa, împreună, poate să devină, să dețină și mai multă înțelepciune. Și eu cred că asta este mesajul cel mai important pentru voi, dragilor, din Balanță. Bun, cam aceasta a fost lectura generală. Noi oricum o să ne reîntâlnim la lecturile noastre săptămânale, dar până atunci, dragilor, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și la această lectură, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni cu siguranță, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, liniștea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.